Știu că oamenii vor numi asta ca fiind o prostie, așa că o voi spune acum. Sunt un demon. Cel puțin, așa m-ar numi majoritatea oamenilor. Adevărul despre ce sunt eu de fapt și de unde vin este puțin prea mult pentru capacitatea oamenilor de a înțelege cu adevărat. De fapt, este suficient să spun că corpul în care locuiesc în prezent nici măcar nu este al meu. Acest corp făcut din carne și piele fragilă îi aparține unei fete de 19 ani, pe nume Cindy. Înainte, ea își petrecea cea mai mare parte a zilelor, făcând lucrurile obișnuite pe care o fată de 19 ani le-ar face. Ea obișnuia să pozeze în 20.000 de poziții diferite, înainte de a se decide ce poză să pună pe Instagram. Aceasta obișnuia să iasă cu prietenii săi în oraș, la un film sau la cumpărături. Dar cel mai important, aceasta obișnuia adeseori să se joace alături de prietenii săi în camera căminului de la facultate, cu tabla Ouija. În condiții normale, o tablă din aia este complet inutilă. Nu vei putea să intri în contact cu fantomele sau cu demoni sau cu orice altă entitate. Dar ceva cu adevărat groasnic s-a întâmplat în acea seară. De data aceasta, Cindy, alături de BFF-ul ei Sarah, s-au gândit să mai aducă o altă prietenă de-a lor. După amintirile pe care corpul lui Cindy le are, acea prietenă se numea Cheryl, sau, cum i-aș mai spune eu, micuța invocatoare de demoni. De ce aș spune eu așa? Păi, vedeți voi, în acea seară, Cheryl a decis să aducă o carte cu totul și cu totul specială. O carte care conținea o lungă listă de nume la prima vedere, dar acea listă nu ar mai fi trebuit să existe în această lume. Deci, cumva, într-un fel, această Cheryl avea o carte cu numele noastre reale în ea, iar Cindy a avut ideea strălucitoare de a-mi citi fix numele meu cu voce tare și de a-mi cere să mă alătur jocului acela. Ca să fiu sincer, tabla aia nici măcar nu era necesară. De la prima chemare pe numele meu am început să ascult. Eram foarte curios să aflu cum, după 500 de ani, oamenii au reușit să ne găsească numele noastre din nou. Adică eram foarte sigur că în urmă cu fix 500 de ani am reușit să ard și să distrug toate cărțile și manuscrisele și orice altceva era legat de numele meu și ale celorlalți frați, astfel încât niciunul dintre ei să nu mai treacă prin așa ceva din nou. Așa, acum să revenim. Am început să urmăresc fetele și micuțul lor joc de masă, strigând la fiecare răspuns dat de acea tablă nenorocită. Apoi Cindy a reușit să facă cel mai tâmpit lucru pe care mi-l puteam imagina. M-a strigat pe nume din nou și m-a rugat să o posed. Din perspectiva mea, acum am reușit să înțeleg cât de proastă era. Ea nu credea de fapt în nimic paranormal. Doar credea că este distractiv să te joci cu prietenii jocuri înfricoșătoare și să te sperii. Uitați, vedeți voi, acesta este lucrul pe care nu îl voi putea înțelege niciodată la voi, oamenii. Efectiv, petreci o întreagă existență luptând cu lucrurile care te sperie. Înainte chiar de a vă crea propria voastră limbă scrisă, ați reușit să ucideți ultimul mamut, deoarece vă era frică de el. Ați luat unele dintre cele mai înfricoșătoare animale care erau capabile să vâneze orice până la epuizare și le-ați transformat în animalele voastre de companie. Chiar și acum, voi luați lumina și o transformați în întuneric numai pentru voi. Vedeți voi, există un motiv pentru care eu am încercat să șterg aceste nume din istorie. Motivul acela este pentru că voi, oamenii, ne speriați. Întreaga umanitate este îngrozitoare. Cuvintele pe care le spui dintr-un organ sau acțiunile pe care tu le faci ne controlează pe noi demonii. Oh, da, desigur. Pentru voi, oamenii, noi suntem ființe terifiante, cu putere nelimitată, păstrătorii nemuritori ai cunoașterii, pe care voi nici măcar nu vi le-ați putea imagina. Evident că primul lucru pe care am încercat să-l fac în momentul în care Cindy mi-a ordonat să o posed a fost să încerc să iau acea carte blestemată de la Cheryl. Deși perspectiva limitată a lui Cindy, din păcate, i-a oferit lui Cheryl suficient timp pentru a lua cartea înaintea mea. Ea știa că vin, știa că primul lucru pe care l-aș face era să încerc să iau cartea de la ea. De aici am dedus unele lucruri, și anume că Cheryl știa cine sunt, știa ceea ce am fost și știa exact ceea ce voiam. Fata asta era mai mult decât o simplă adolescentă care se juca un simplu joc de groază. Fata asta știa exact ceea ce face. Acest lucru m-a motivat chiar și mai mult să pun mâna pe carte.
pentru că singurul lucru mai înfricoșător decât un om prost care nu știe ce face este un om care știe exact ce face. Așa că, cu o ultimă sforțare, am apucat-o de părul ei și am încercat să iau din nou cartea. Dar încercarea mea a fost în zadar, deoarece Sarah m-a prins de brațe și a reușit să mă tragă înapoi. Sarah, alături de încă 2 persoane care erau prin preajmă, au reușit să mă imobilizeze și să mă rețină, până când oamenii de la paza campusului au ajuns și au reușit să mă mute în ceva celulă ca să stau izolat. Evident că după aceea lucrurile s-au înrăutățit. Eu am ajuns la un spital de nebuni. Spitalul Sunny Acres. Nu vă lăsați păcăliți de nume. Acest loc este cu adevărat o închisoare. Ăștia încearcă să-mi distorsioneze simțurile cu medicamente care să mă facă să îmi pun la îndoială gândurile și de asemenea mă tot întreabă de ce sunt așa de furios tot timpul. Am încercat să le spun, dar desigur că ei nu mă ascultă. Pentru că dacă ar asculta, ar ști exact ce vreau și mi-ar înțelege furia. Dar odată cu trecerea timpului, amintirile lui Cindy devin și amintirile mele. Și odată cu aceste amintiri, am început să cunosc oarecum cum funcționează această lume a ta. Așa că am folosit acest corp, care acum este total sub posesia mea, și am reușit să pun mâna pe telefonul unei asistente. Probabil te întrebi cu ce dracu m-ar ajuta un telefon în situația asta. Păi, vezi tu, am făcut asta din 2 motive. Unul dintre aceste motive îl vezi chiar acum, acela fiind de a anunța întreaga umanitate cât de înspăimântători și de dezgustători sunteți toți. Și de asemenea, cât de mult vă urăsc eu pe voi oamenii. Pentru ororile pe care le faceți, ați reușit să cuceriți această lume, pas cu pas, și să inventați niște orori inimaginabile. Ați reușit să puneți tot ce folosea întunericul ca armă și să îl puneți sub lumina reflectoarelor, doar ca să puteți râde la cât de ridicol arată sub lumină. Al doilea motiv este pentru că vreau ca Cheryl să știe acest lucru. Odată cu fiecare zi care trece, eu încep să-mi amintesc din ce în ce mai mult ce fel de persoană era Cindy. În fiecare zi reușesc să o imit mai bine. În fiecare zi, medicii cred că mă fac mai bine și au spus că la un moment dat chiar o să-mi dea drumul. Așa că îți spun asta ca pe un avertisment. La un moment dat, eu voi ieși din această închisoare de nebuni și când am să o fac, mă voi răzbuna pentru ceea ce mi-ai făcut.